Amen. If we turn to Jeremiah chapter 9, Dacă deschidem la Ieremia, capitolul 9, verses 22 versetele 22 to 25. la 25. Jeremiah chapter 9, verses 22 to 25. Ieremia 9, 25 cu 26. In our movement, there's much discussion upon this phrase, thus saith the Lord. În mișcarea noastră este o mare discuție despre această frază, așa zice Domnul. In verse 22, Jeremiah says, or God speaking to Jeremiah says the following. În versetul 22, Dumnezeu vorbește lui Ieremia astfel. Speak, thus saith the Lord, even the carcass of men shall fall as dung upon the open field, and as the handful after the harvestman, and none shall gather them. Vorbește, astfel spune Domnul, chiar trupurile moarte ale oamenilor vor cădea ca balega pe câmpul deschis și ca snopul după secerător și nimeni nu le va aduna. Thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. Astfel spune Domnul, să nu se laude înțeleptul cu înțelepciunea lui, nici cel puternic să nu se fălească cu puterea lui, bogatul să nu se fălească în bogățiile lui. But let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, saith the Lord. Ci cel ce se fălește să se fălească cu aceasta, că înțelege și că mă cunoaște, că eu sunt Domnul, care lucrez cu bunătate iubitoare, care fac judecată și dreptate pe pământ, pentru că în aceasta mă desfătez, spune Domnul. Behold, the days come, saith the Lord, that I will punish all them which are circumcised with the uncircumcised. Iată, vin zilele, spune Domnul, că îi voi pedepsi pe toți cei circumciși împreună cu cei necircumciși. We could go to many such verses that talk about a thus saith the Lord. Putem merge la multe versete care vorbesc despre un așa zice Domnul. And this phrase has been used and abused for the last 30 years since this movement came into existence. Și această frază a fost folosită și abuzată de 30 de ani de când a început această mișcare. What's changed over the last 5 years Ce s-a întâmplat în urmă cu 5 ani? Ce s-a schimbat? is that in the olden days it was the church who would attack us for not doing a thus saith the Lord. În ultimii 5 ani, ce a fost diferit față de ceilalți ani a fost că s-a schimbat de la biserică, că înainte se vorbea despre biserică, ea era cea care ne acuza că nu spunem un așa zice Domnul. But now those attacks are within our movement, between those who have carried on in the faith and those who have left the movement. Dar acum, în urmă cu 5 ani, această acuzație provine direct din mișcarea noastră și s-au separat cele două grupuri. And it's a continual theme that those who leave the movement always accuse those who are following God as not holding up to a thus saith the Lord. Întotdeauna a fost acuzația din partea celor care pleacă din mișcare că cei care rămân nu folosesc și nu se supun unui așa zice Domnul. I want to read from Acts of the Apostles, page 68. Aș vrea să citesc din Faptele Apostolilor, pagina 68. A thus saith the Lord is not to be set aside for a thus saith the church or a thus saith the state. The crown of Christ is to be lifted above the diadems of earthly potentates. Un așa zice Domnul trebuie să fie înlocuit de un așa zice biserica sau de un așa zice statul. Coroana lui Hristos trebuie să fie ridicată deasupra diademelor sau puterilor pământești. The context of this is chapter 27, the church of Ephesus. Contextul acestei fraze este capitolul 27, biserica lui Efes. When the claims of the church conflict with the claims of the world, Când spusele bisericii sunt în conflict cu spusele lumii,
We must obey God rather than men. Noi trebuie să alegem să ne supunem lui Dumnezeu mai degrabă decât oamenilor. God's word must be recognized as above all human legislation. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie să fie recunoscut deasupra oricărei legislații. People take this concept of a thus saith the Lord Oamenii au acest concept al frazei așa zice Domnul and they level it at their own brothers and sisters rather than leveling it in the way that Ellen White uses it in a passage such as this. și îl atribuie această frază oamenilor în loc să atribuie așa cum Ellen White în mod normal a vrut să atribuie. Today, there's a controversy going on in this movement, Astăzi are loc o controversă în mișcarea noastră. begun by Future for America and its allies, A fost dat startul această controversă de către Future for America și aliații ei. those brethren who follow that ministry, Acei oameni care urmăresc acea organizație and they're claiming that this movement is now no longer following the thus saith the Lord. We're doing our own thing. We're out of the word. aceia susțin că noi această mișcare nu mai folosim un așa zice Domnul și suntem în afara cuvântului lui Dumnezeu. Throughout this camp meeting, De-a lungul acestei întâlniri de tabără, I've shown over and over again that this movement has not followed a thus saith the Lord from its inception. am arătat și dovedit că această mișcare, tocmai de la începutul ei, nu a folosit niciodată un așa zice Domnul. And I'm not sure why people in this movement are not intellectually honest enough to believe and accept that. Și nu înțeleg de ce oamenii din această mișcare nu sunt destul de intelectuali și sinceri să înțeleagă acest lucru. My position has been clear from the very beginning. Poziția mea a fost clară încă de la început. We have the authority given to us by God through the Holy Spirit, through chosen messengers, to make application where He instructs us to. Noi avem autoritatea dată de la Dumnezeu prin Duhul Sfânt și prin lucrătorii lui Dumnezeu să facem instrucțiuni acolo unde El ne-a spus. We're not doing anything different than Jeremiah did, or Paul did, or Isaiah did. Noi nu am făcut nimic diferit față de ce a făcut Ieremia, Pavel sau de la Stone? Isaia. What we are following we're following the same plan that the prophets of old followed. Ceea ce am făcut noi a fost să urmărim același plan pe care l-au făcut și profeții din trecut. You take an established portion of inspiration, Am luat o porțiune clară din Biblie stabilită, you quote that passage, am citat acel pasaj and you make a present day application. și am făcut o aplicare la timpul prezent. And almost every single time, the present day application is not the same as the original. Aproape de fiecare dată aplicația la timpul prezent nu a fost aproape niciodată la fel ca originală. I've highlighted this over and over again through the years. Am subliniat acest lucru mereu și mereu de-a lungul timpului. Everybody knows my public record on this issue. Toată lumea cunoaște afirmațiile mele publice cu privire la această problemă. Many teachers have accepted this. Mulți învățători sau lideri au acceptat acest lucru. They know it's correct. Au știut că e corect. They've taught the same thing. Ei au predat același lucru. There's recorded evidence to show this. Au fost dovezi înregistrate ca să demonstreze acest lucru. And yet today, Și astăzi, those same brethren, those same teachers fix acei oameni, acei frați de-ai mei, are walking away from these truths. se îndepărtează de aceste adevăruri. In Habakkuk chapter 2, În Habacuc, capitolul 2, verse 2, versetul 2, it says the following: spune următorul lucru. Write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Scrie viziunea și lămurește pe tablă ca să fugă cel ce o citește. When Ellen White comments on this passage, Când ele noi comentează în acest pasaj, she quotes what the Millerites did când vorbește despre acest pasaj, ea citează ce au scris mineriții and confirms that they were correct. și a confirmat că ei sunt corecți. And she explicitly states that the vision mentioned in chapter 2 verse 2 is the 2300-day prophecy of Daniel 8:14. Ea declară foarte evident că acest verset 2 din capitolul 2 din Habacuc se referă la cele 2300 de seri și dimineți din capitolul 8 din Daniel.
That's what she says. Asta a spus ea. That's what the Millerites said. Asta au spus și mileriții. And it is not. Și nu e așa. Habakkuk chapter 2 verse 2 is not referring to the 2300-day prophecy of Daniel 8. Și vreau să vă zic că Habacuc, capitolul 2, versetul 2, nu se referă la Daniel 2, versetul 14. You know it's not. Știți că nu e așa? You can prove it's not. Puteți să dovediți că nu e așa? Everybody knows that it's not the 2300 days. Toată lumea știe că aici nu se vorbește despre cele 2300 de zile și dimineți. And yet Ellen White says it is. Dar totuși Ellen White spune că așa este. Se And vorbește today, despre asta. Și astăzi, eu and like thinking brethren say that it's not. Eu și frații mei care gândesc ca mine spunem că nu e așa. So who is correct? Deci cine este corect? Habakkuk, Habacuc, Miller, Ellen White, Ellen White or us? sau noi? Everyone. The answer is Răspunsul este it depends who you ask. depinde pe cine întrebi. Depends what dispensation you live in. Depinde în ce dispensațiune trăiești. In their own history, every single person is correct. În fiecare istorie, fiecare individ în acea istorie este corect la rândul lui. This wrong understanding of inspiration Această înțelegere greșită a inspirației has happened over and over again. a avut loc din nou și din nou și din nou. Habakkuk chapter 2 Habacuc, capitolul 2, is the same subject, the same issue as Leviticus 26. este aceeași problemă în Habacuc, capitolul 2, precum găsim și în Leviticul 26. When the Millerites looked at Leviticus 26 Când mileriții s-au uitat la Levitic 26 and they changed the 7 times și au schimbat cele 7 timpuri into a prophecy that lasted 2,500 years, într-o profeție care a durat 2 ani și jumătate, which they call the 2520, pe care eu o numesc 2520, when we see their studies, când vedem studiile lor, we say they were correct. noi spunem că erau corecți. We say that if you go to Leviticus 26, Noi spunem că dacă te uiți la Levitic 26, in verse 18, 21, 24, 28, în versetele 18, 21, 24 și 28, and again, în versetele 21, 24, 28, we say when it says 7 times, când spunem de 7 ori, it's talking about a duration or a period of time. se vorbește despre o durată sau o perioadă de timp. 2,520 years. 2520 de zile. So De ani. the subject in that passage is a subject of duration. Deci subiectul din acel pasaj este subiectul duratei. Every theologian in our church knows that that is wrong. Fiecare teolog din biserica noastră știe că acest lucru e greșit. And yet this movement, Și totuși această mișcare, in our ignorance and blindness, în ignoranța și orbirea noastră, refused to accept their position am refuzat să acceptăm poziția lor. until we came across methodology, Până când am ajuns la metodologie. until we were willing to allow the rules to dictate for us what the truth is, Până când am fost dispuși să lăsăm regulile să ne conducă la adevăr. until you understood the subject of 4 dispensations, Până când am început să înțelegem în sfârșit subiectul celor 4 dispensațiuni. or a progressive punishment in 4 steps. Sau subiectul unei pedepsiri sau blestemări progresive în 4 pași. When you understand that, Când ai înțeles asta, then you understand that Leviticus 26 is not about duration, it's about intensity. atunci îți dai seama că Leviticul 26 nu este vorba despre durată, ci despre intensitate. And if you turn to Leviticus 26, Dacă te uiți la Levitic 26, the reason we know that to be so motivul pentru care știm că acest lucru e așa, adică intensitate, because after talking about the 7 times in 4 successive steps, pentru că după ce vorbește despre cele 7 timpuri în 4 pași succesivi, we get to verse 34. ajungem la versetul 34. And it says, Then shall the land enjoy her Sabbaths as long as it lieth desolate, and ye be in your enemy's land, even then shall the land rest and enjoy her Sabbaths. Versetul 34. Atunci țara se va bucura de sabatele ei, atâta timp cât va zăcea pustită și voi veți fi în țara dușmanilor voștri. Atunci țara se va odihni și se va bucura de sabatele ei. This Sabbath rest Această odihnă de sabat is the 70 years of captivity that Israel experienced when they were sent to Babylon. sunt cei 70 de ani de captivitate pe care i-au îndurat israeliții la Babilon.
this has nothing to do with the 2,500 year prophecy. atunci asta nu are nimic de a face cu profeția de 2 ani și jumătate. We should admit and 2520. we should admit and recognize that. Noi trebuie să recunoaștem lucrul acesta. And if we were to make that step, Și dacă ar fi să facem acest pas, să recunoaștem, then we could make the next step atunci putem să facem următorul pas. and acknowledge that the Millerites made an application of this passage. Și să recunoaștem că mileriții ce au făcut ei, de fapt, a fost să facă o aplicație a acestui pasaj. And the application of that passage is shown on these two charts. Și aplicația acestui pasaj este arătată pe aceste două hărți. And were they correct to make that application? Erau ei corecți să facă această aplicație? Yes, they were. Da, ei erau. I have no problems. People in this movement have no problem that it was correct and a good application. Oamenii din această mișcare nu au avut o problemă cu aplicația acestui lucru. Ei credeau că este corect și bun. But to say that that's what Moses was talking about in Leviticus 26 is incorrect. Dar să afirm faptul că Moise s-ar fi gândit la 2520 de ani când au scris acest capitol este incorect. It's easy to demonstrate Este that. ușor de demonstrat asta. So when we start talking about a thus saith the Lord, Deci când începem să vorbim despre un așa zice Domnul, we need to be clear exactly what that means. trebuie să fim clari la exact la ce se referă acest lucru. It doesn't mean misreading Nu se referă la a citi greșit and then manipulating the passages to make them say what we want them to say. și nu se referă la a manipula pasajele și să le facem să semnifice ceea ce vrem noi să semnifice. And the reason we do that Și motivul pentru care am făcut asta is because we don't understand how parables work. este pentru că noi nu înțelegeam cum funcționează parabolele. If you reject parable teaching, Dacă respingi învățătura prin parabole, you'll be forced to make Leviticus 26 a 2,500 year prophecy. vei fi forțat să faci Leviticul 26 o profeție de 2520. However, if you accept parable teaching, Dar dacă înțelegi sau accepti învățătura prin parabole, then you know atunci știi that Leviticus 26 is the literal or natural că Levitic 26 este un literal sau un natural and then you can make a spiritual application, și de-abia atunci poți să faci o aplicație spirituală la literal. which is what the Millerites did. Exact ce au făcut și mileriții. Now you've been shown earlier this week Ți s-a arătat mai devreme săptămâna asta, in Brother Arian's în presentation, prezentările fratelui Arian, how we take the 2520 cum noi luăm 2520 and we further progress that prophecy, și am dezvoltat această profeție, that parable. această parabolă. We no longer make it 2,500 years. Noi nu am mai făcut-o 2520 de ani. What do we do with that? Ce am făcut cu această profeție? We turn it into 126. Am transformat-o într-o 126. We turn it into 151. Am transformat-o într-un 151. How do you get 151 from Leviticus 26? Oare cum putem lua noi un 151 din Leviticul 26? You can't do it. Nu poți să faci asta. You can't even do it from Daniel chapter 5. Nici măcar nu poți să faci asta din Daniel capitolul 5. And yet that's what we do in our movement. Și tocmai asta am făcut în mișcarea noastră. This is not a thus saith the Lord. Ceea ce am făcut nu era deloc un așa zice Domnul. These are pure, simple applications of a thus saith the Lord. Erau niște aplicații simple, curate ale unui așa zice Domnul. A thus saith the Lord, Daniel 5, Un așa zice Domnul, Daniel 5. says that many tekel upharsin, Un așa zice Domnul în Daniel capitolul 5 spune așa: Mene tekelu farsim. means that the kingdom of Babylon is broken and is divided between the Medes and the Persians. Asta înseamnă că împărăția Babilonului este împărțită, distrusă și împărțită medoperșilor. It does not mean 126 shekels. Nu înseamnă 126 de shekeli. This is breaking Miller's rule number 5. Făcând asta, tu încalci regula numărul 5 al lui Miller. The Bible is supposed to be its own interpreter, not Strong's concordance. Biblia trebuie să fie propria ei interpretare și nu concordanța Strong's. For those who claim that there are manipulators and abusers of the scriptures,
Pentru aceia dintre voi care afirmați că există, că suntem manipulatori și abuzatori ai Scripturilor, and these people are in the movement, iar acești oameni sunt în mișcare, those people who are making those accusations should look in the mirror, ar trebui oamenii aceștia care fac acuzațiile să se uite în oglindă, because it's those very people who are not following the rules. pentru că sunt fix acești oameni care nu urmăresc regulile și nu le ascultă. A thus saith the Lord of Daniel 5 is not 126 shekels. Un așa zice Domnul din Daniel, capitolul 5, nu se referă la 126 de șecheli. That's an application Tot ceea ce am făcut este să fie o aplicație that we can derive using Strong's Concordance. prin care pe care o putem deduce din concordanța Strong's. And we go to other Bible passages to get the number 151. Și putem merge și la alte pasaje biblice de unde putem lua 151. If we're serious, Dacă noi suntem serioși, people in this side of the movement or people who are with the Future for America, oamenii din această parte a mișcării și oamenii din partea cealaltă de la Future for America, if you're serious about Bible studying, dacă ești serios în ceea ce faci tu în studiul tău biblic, like everybody claims, exact cum pretinde fiecare că e serios, you should stop following men and start thinking for yourselves. trebuie să te oprești să mai urmărești oamenii, să mai fii urmaș al oamenilor și să începi să gândești pentru tine. Ask yourself, who's correct? Puneți întrebarea, cine este corect? Us or Daniel? Noi sau Daniel? When we have our version of what many take on your fasting means and what he understood it to mean. Când noi avem versiunea noastră a ceea ce înseamnă mene techelu farsim și comparând-o cu ceea ce o gândea Daniel că este mene techelu farsim. If you want to go for a thus saith the Lord, Dacă vrei să pleci de la un așa zice Domnul, ask Moses what he meant. întreabă-l pe Moise oare ce a vrut el la ce s-a referit el. Don't ask Miller, Nu-l întreba pe Miller, because Miller does things in his own wisdom. pentru că Miller face lucrurile în propria lui înțelepciune. And I don't say that facetiously. Și nu zic asta în mod suspicios. Angels were guiding his mind Sunt sigur că îngerii îi conduceau mintea lui Miller to come to the conclusions that he came to. ca să ajungă la concluzia la care a ajuns. But the conclusions he came to were not the same ones that Moses was speaking of. Dar concluzia la care a ajuns el nu era deloc aceeași cu cea a lui Moise. When Ellen White talks about Habakkuk chapter 2 Când Ellen White vorbește despre Habacuc capitolul 2 or Ezekiel chapter 12, sau Ezechiel 12, Ezekiel chapter 12, the vision tarrying, Ezechiel 12, viziunea a întârziat. what vision is that? Oare despre ce viziune se vorbește It's acolo? not the vision of the 2520 or the 2300 days. Nu este vorba despre viziune despre 2520 sau 2300 de zile. Certainly not the way the Millerites understood it. În mod sigur, nu cum așa au înțeles mileriții. No. Nu. It's the vision that's connected to Daniel chapter 8 and 9. Este viziunea care se Sorry, corelează. Ezekiel chapter 8 and 9, Este viziunea care se corelează cu Ezechiel capitolul 8 și 9. which is the destruction of Jerusalem. Viziunea despre distrugerea Ierusalimului. We can go over and over, example after example of what a thus saith the Lord is. Putem merge din nou și din nou exemplu cu exemplu în care putem să demonstrăm ce înseamnă un așa zice Domnul. Ask Ezekiel Întreabă-l pe Ezechiel who those men are with the slaughter weapons that come from the north to destroy Jerusalem. Întreabă-l pe Ezechiel cine sunt acei oameni cu armele în mână care vin din nord ca să distrugă Ierusalimul. They're not angels. Nu sunt îngeri, They're not bad people at the end of the world. nu sunt oameni răi la sfârșitul lumii, This is a symbol of Babylon. sunt un simbol al Babilonului. As Babylon destroys Jerusalem. Pe măsură ce Babilonul distrugea Ierusalimul. In the time of Jeremiah, Daniel, Ezekiel. În timpul lui Ieremia, Daniel, Ezechiel. For us to claim that those men are something different than Babylon, Pentru noi, astăzi, să pretindem că acești oameni sunt ceva diferit de Babilon, then what we have to do ce trebuie să facem is make an application. este să facem o aplicație a lor. And we include Ellen White. Și noi o includem în această aplicație și pe Ellen White. That's why if you read her writings carefully, De aceea, dacă citești scrierile ei cu atenție, she'll tell you that those men are one thing somewhere and another thing somewhere else. ea îți va spune că oamenii aceștia semnifică ceva într-o parte și ceva în altă parte. Matthew 13, Matei 13. the wheat and the tares. Grâu și neghină. Christ says what? Hristos spune ce? When referring to the field, Când ne referim la pământ. he says the field is the world. Iar când se referă la teren, spune că terenul este lumea.
Is that a thus saith the Lord or not? Este un așa zice Domnul sau nu? Of course it is. Bineînțeles că da. Because the Lord said it so. Pentru că Dumnezeu a spus asta. Ellen White says, Ellen White a spus, no, the church is not the world, the field is not the world. Ellen White a spus nu, pământul sau terenul nu reprezintă lumea. She disagrees with Christ. Ea este în dezacord cu Hristos. She says the field is the church. Ea spune că pământul sau terenul este biserica. Christ Object Lessons beginning around page 70. Parabole Domnului Hristos în aproximativ pagina 60. How can she go against what Christ says? Oare cum poate să meargă Ellen White împotriva lui Hristos? Because she is making an application Răspunsul este că ea face o aplicație that's applicable and important to God's church at the end of the world. care este aplicabilă și importantă la Biserica lui Dumnezeu la sfârșitul lumii. Does she have a right to do that? Are dreptul ea să... Are ea dreptul să facă asta? She certainly does. Bineînțeles că da. We have no problem allowing her to make an application. Iar noi nu avem nicio problemă cu ea când face aplicații. She then goes on to tell you După care ea îți spune those tares că acele neghine sometimes are magazines, câteodată reprezintă reviste, sometimes they're people, câteodată reprezintă oameni, sometimes they're false doctrines. câteodată reprezintă doctrine false. So tell me what a tear is. Deci, până la urmă, spuneți-mi ce reprezintă o neghină. One thing or many things? Un lucru sau poate simboliza mai multe lucruri? We are playing loose and careless with this concept of a thus saith the Lord. Noi ne jucăm fără atenție și indiferenți cu aceste vorbe, așa zice Domnul. We're taking a beautiful phrase and manipulating it to our own end, for our own means. Noi luăm o frază frumoasă și o manipulăm cum vrem noi pentru înțelegerea noastră. And we should not do that. Și noi nu trebuie să facem asta. We're using this phrase to destroy the truthfulness of statements that our brothers and sisters are making. Luăm această frază și o folosim pentru a... Can you repeat it, please? Sorry. I can't remember. Okay. Noi luăm aceste declarații și noi luăm această frază și o folosim să distrugem declarațiile pe care frații și surorile noastre le-au făcut. In my first presentation, În prima mea prezentare I addressed an issue. am adresat o problemă. And the issue is that Future for America are now making personal attacks against myself and other leaders in the movement. Și problema este că Future for America a făcut atacuri personale împotriva mea și împotriva altor lideri. And they're using these attacks to discredit our credibility. Și ei folosesc aceste atacuri ca să discrediteze credibilitatea noastră. So, if you suspect that I lie or I don't keep my word or I do things wrong, Și dacă tu suspectezi că eu mint sau nu-mi țin cuvântul meu sau fac lucrurile greșit, then when I present a prophetic argument, you won't believe me atunci când eu prezint un argument profetic, tu nu mă vei crede. because I'll have no credibility. Pentru că nu mai am credibilitate. Now, this is a debating skill. Aceasta este o aptitudine de dezbatere. And that's why the first presentation that we had, the title was addressing the subject of debating. De aceea, primele noastre prezentări, titlul se referea la subiect de dezbatere. One of the techniques that is used to discredit people is a straw man technique. Una dintre tehnicile pe care le folosim ca să discredităm oamenii este tehnica sperietorii de ciori. So, when Future for America make the following assertion, Deci când Future for America face următoarea afirmație. me, Parminder, I am a careful and detailed person. Eu, Parminder, sunt o persoană foarte detaliată și atentă. There's a fact. Acesta este un fapt. According to their perspective, În acord cu perspectiva lor. then this is where the debating skill comes in. Și acum apare imediat aptitudinea de dezbatere în Why peisaj. did he miss out Daniel 11:40-45 in the baptismal vows? Oare de ce a ratat el Daniel 11:40-45 în 40 la 45 în jurămintele de botez? Why ask that question? De ce a fost pusă această întrebare? It's not a genuine question. Nu este o întrebare blândă. It's designed to instill doubt in the minds of
the listeners. Nu este o întrebare sinceră. A fost făcută ca să introducă neîncredere și dubii în mintea ascultătorilor. So you think I must have some ulterior motive, some agenda. Deci tu crezi că eu am avut un motiv plănuit deja de mai de mult timp? That is a debating skill. Aceasta este o aptitudine de dezbatere, That is not a thus saith the Lord. care nu reprezintă un așa zice Domnul. I just want to read some comments to you. Amen. Again. Sorry. Vreau să vă citesc câteva comentarii. The first video that we had here at the camp meeting, Beware of Debaters, has now been uploaded. Primul video care a fost pus aici la întâlnirea de tabără a fost pus pe internet. And as can be expected, there are people who like those videos and there are people who oppose those Și videos. așa cum ne așteptam, au fost oameni cărora le-a plăcut acel video și oameni cărora le-au displăcut. Now, all of us in this room were here when that presentation was given. Toți dintre noi ați fost prezenți aici când au fost date acele prezentări. Au fost făcute. So you all heard what I said. Deci ați auzit fix ceea ce am spus. So I want to warn you Aș vrea să vă avertizez that people think what I'm doing in that first presentation is wrong. că oamenii cred că ceea ce am făcut eu în prima prezentare este greșit. So one of the leaders in our movement said this: Deci unul dintre liderii din mișcarea noastră spune următorul lucru. more manipulation from Parminder. Cât mai multă manipulare de la Parminder găsim. This is his comment on the first presentation. Ăsta este comentariul în pentru prima mea prezentare. And this is from Brother Theodore Turner from Canada. Acesta este comentariul de la fratele Theodore Turner din Canada. So he publicly states Deci în mod public el afirmă să vadă toată lumea that I'm introducing manipulation in that first că presentation. eu am introdus manipulare în acea prima prezentare cu voi. Now obviously there are people who disagree with him. Bineînțeles că sunt oameni care nu sunt de acord cu ceea ce a spus el. And someone asked, can you explain what manipulation Parminder did? Și cineva a întrebat, poți să explici la ce manipulare s-a referit Parminder când ai pretins tu că el o face? I'll move on. Continui. Now, there's a brother from South Africa. Este un alt frate din America de Sud, Africa de Sud, Brother Tabani. fratele Tabani. He and I used to walk together until he left the movement. Eu împreună cu el obișnuiam să mergem împreună, să ne înțelegem destul de bine până el a ieșit din mișcare. The only reason I mention this is not to gossip about people, but just to show you what's happening. Motivul pentru care eu spun aceste lucruri nu este să-i bârfesc pe acești oameni, ci să vă arăt exact ceea ce se întâmplă în mod real. He left the movement about 2 years ago El a părăsit mișcarea acum 2 ani, in the shaking when Mark Bruce left. într-o zgudurie cu Mark Bruce. And this is not Când a plecat Mark Bruce, a plecat împreună cu el. this is not a comment about that brother. Nu este un comentariu despre acel frate. It's just a historical fact. Acum am vrut doar să vă prezint un context așa istoric. He left over that shaking, Acest frate Tabani a plecat în acea zguduire, the shaking over Tree of Life Ministry and Future for America Ministry. zguduirea între organizația Tree of Life și Future for America. So this brother Tabani was against Elder Jeff Pippinger. Deci acest frate Tabani, rețineți, a fost împotriva fratelui Jeff Pippinger. And now, in this controversy, he suddenly comes back Și acum, în această controversă, el brusc vine înapoi în peisaj. not Bruce. No, brusc, suddenly. Okay, sorry. Brusc, vine înapoi în peisaj. He suddenly come back, El brusc vine înapoi and now he's on Elder Jeff Pippinger's side, Future for America, și acum el este de partea lui fratele Jeff în Future for America. and he says this: Și spune, Parminder is really losing it, Parminder, it's really losing it. losing my mind, Parminder își pierde mințile total. and he doesn't see it. Și nici măcar nu vede asta. Nu realizează că își pierde mințile. Who is correct? Cine este corect? Elder Jeff Pippinger makes 7 videos Fratele Jeff Pippinger a făcut 7 videouri of his apology and defense, prin această apărare și cerere de iertare. and all I'm doing Iar eu ceea ce fac is protecting my error. este să-mi protejez eroarea pe care o spun. So we could go through this. Deci putem merge prin asta.
Another brother says, Theodore Turner again continues, Theodore Turner din nou continuă. I'm framing the crisis in a way that makes my followers avoid looking at the truth. Eu, Parminder, construiesc cadrul acestei crize astfel încât oamenii, să împiedic pe oamenii să se uite la adevăr. This has nothing to do with personal issues. Ceea ce spun eu acum nu are nicio treabă cu problemele personale. So when people attack me, Deci când oamenii mă atacă pe mine, say that I lied in the business meeting, spun că eu am mințit în întâlnirile mele private, that I baptized people că prematurely, eu am botezat oameni prematur, these have got nothing to do with prophetic lines. These are personal attacks. acestea nu au nicio treabă cu vreo problemă profetică, toate sunt atacuri personale. I don't know what presentation we're on now at this camp meeting, Nu știu la câta prezentare suntem noi acum la întâlnirea asta de tabără, but I've not made dar nu, I've not made a single personal attack against anybody throughout this camp meeting. dar nu am făcut niciun atac personal asupra nimănui în această întâlnire de tabără. All I've done, Tot ceea ce a fost să fac, as far as I understand, atât cât am înțeles eu, is warn you against debating skills este să vă avertizez împotriva aptitudinilor de dezbatere and explained line upon line where this movement started and where we are today. și am explicat linie peste linie de unde a început această mișcare și unde a ajuns ea. He then goes on to say the lines plainly show that Parminder and Tess are fulfilling prophecy just as Jeff is. Liniile arată, tot el spune, că liniile arată foarte clar cum fratele Parminder și Tess împlinesc profeția exact cum a împlinit-o și Jeff. Parminder is hiding his deceit behind the lines. Parminder își ascunde înșelăciunea lui în spatele liniilor. So yesterday, Deci ieri, when I said that Revelation 14 când am spus că Apocalipsa 14 is the message to the world, este un mesaj către lume, and therefore we cannot bring it to 1989, de aceea nu putem să-l aducem la 1989, that what we've done is taken a thus saith the Lord and made a thus saith the movement, ceea ce am făcut a fost să transformăm de la un așa zice Domnul la un așa zice mișcarea. when I showed you this morning Când v-am arătat asta azi dimineață, that this is Ellen White's model of verse 40 and this is ours. că acesta este modelul lui Ellen White cu privire la versetul 40 și acesta este modelul nostru, We approach the subject differently. am abordat subiectul diferit. And what do we consider a thus saith the Lord is? Și am văzut ceea ce considerăm noi că este un așa zice Domnul. Parminder is hiding his deceit, his lies, behind the lines. Parminder își ascunde înșelăciunea lui în spatele liniilor. So I would challenge anybody to tell me where I've been lying in any of this. Aș provoca pe fiecare dintre voi să-mi spuneți unde am mințit în toate treburile astea. If we try to make Testimonies to Church Volume 9 or the Review and Herald article 9/11, Dacă vreau să pun volumul 9 din Mărturii și Review and Herald să le pun la 11 septembrie to say that's 9/11, și să spun că aceste paragrafe vorbește despre 11 septembrie, which is what most people in the movement most people who follow Future for America believe, ceea ce cred sau fac cei care urmăresc Future for America acum, that is deceit, aceasta este o înșelăciune. that is a lie, Asta este o minciună. because it's provable that it's not so. Pentru că se poate demonstra că nu se poate așa ceva să punem cele două pasaje acolo. Parminder uses many debating skills. Parminder folosește multe aptitudini de dezbatere, spune fratele. He uses circular arguments, framing which is a type of straw man. Folosește argumente care sunt un tip al acestei metode de spiritoare de ciori. So he says that I'm using a straw man technique to defend myself by attacking someone else. El spune că eu folosesc o metodă a spiritorii de ciori ca să mă apăr pe mine prin atacarea altcuiva. The reason why Parminder is not addressing the arguments Motivul pentru care Parminder nu se apără is that it would expose his errors. este că făcând aceste afirmații și-ar descoperi erorile lui. When a person cannot defend his position, the simplest thing to do is to frame the argument the way I am doing. Când o persoană, tot fratele spune că când o persoană nu poate să-și apere cum trebuie poziția lui, impune aceste argumente pe care le spun eu. Here's what we should do. Asta trebuie noi să facem. If you don't agree with a brother, Când nu ești de acord cu un frate, don't ridicule them nu-l ridiculiza, or put them in a false light nu-l pune într-o lumină proastă, or misconstrue their words. nu construi diferit, nu interpreta greșit cuvintele lui.
If you really want to follow that principle, Dacă cu adevărat vrei să urmești acel principiu, watch the presentations that are coming from FFA and see who's twisting people's words. urmăriți prezentările din Future for America și vedeți cine de fapt răstălmăcește cuvintele altor oameni. He says, I have not even heard his arguments against the vows. El spune, nici măcar nu am ascultat argumentele lui sau apărarea lui împotriva jurămintelor. He goes on and on. Și merge mai departe și mai departe, zice fratele acesta. So, the point I want us to see Ideea pe care aș vrea să o vedeți is that each of us has to determine what a thus saith the Lord is. vreau să vă dați seama cine spune cu adevărat un așa zice Domnul. Now, Și ce semnifică acest lucru? I know in Romania, Nu știu dacă în România, because of your language, din cauza limbajului vostru, you're pretty much isolated from many of these arguments. sunteți foarte mult izolați și protejați de aceste argumente care se întâmplă. But I want you to see that they're there. Dar am vrut să vă avertizez și să vă arăt că sunt acolo aceste certuri și aceste argumente. Că There există. are people fighting and arguing Sunt oameni care se luptă și se ceartă over what a thus saith the Lord is. cu privire la semnificația unui așa zice Domnul. There are people who are attacking the reputations of their brothers and sisters, Sunt oameni care atacă reputația acestor frați și surori, who are claiming that people do or say things for reasons which are not even provable. care proclamă faptul că oamenii fac unele lucruri care nu sunt rezonabile. Each of us have been here Fiecare dintre noi a fost aici, since we began this camp de meeting, când am început mișcarea. and you need to decide for yourself as you review your time here, Și voi trebuie să decideți pentru voi, pe măsură ce revizuim cât mai stăm pe aici. have I manipulated you? Credeți că eu v-am manipulat pe voi? Has Brother Arian manipulated you, or the other speakers? Credeți că fratele Arian sau alți vorbitori v-au manipulat? Have we twisted things or framed things in a way to deceive? Credeți că noi am răstămăcit sau am construit cuvintele astfel încât să vă înșelăm pe voi? Have we avoided complex or difficult subjects? Am evitat noi subiecte complexe sau dificile? You have to answer those questions for yourself. Trebuie să vă puneți întrebarea asta singuri. But what I'm saying Dar ceea ce spun is that this approach of a thus saith the Lord este că această abordare a unui așa zice Domnul is being used to prevent the midnight cry message from doing its work. a fost folosită pentru a preveni răspândirea strigătului de la mesul nopții și să-și ducă la sfârșit în împlinire. And the way that's being done Și modul prin care a fost făcut acest lucru is by destroying the methodology of parable teaching. este prin a distruge metodologia parabolelor. Is by taking spirit prophecy quotes Este prin a lua pasaje din spiritul profetic and by going from the literal to the literal. și prin a merge de la literal la literal. We addressed that in one of our previous presentations. Am adresat asta în unele dintre primele mele prezentări. This controversy is not going to go away. Această controversă nu va dispărea. The brethren and sisters who we used to walk with Frații și surorile noastre cu care obișnuiam noi să mergem, are now separating from us, cu care obișnuiam să ne înțelegem, acum s-au separat de noi and all of us și toți dintre noi have to decide which side of the argument we stand upon. trebuie să decidă pe ce parte a argumentului stăm noi. Do we stand upon the side of Future for America, Stăm pe partea argumentului din Future for America, where Elder Jeff stated explicitly in his first presentation, când fratele Jeff a spus foarte clar în prima lui prezentare, even though he said it in a rhetorical fashion, chiar dacă a spus într-un mod ironic sau retoric, that he guesses that he will have to go back to his Laodicean way of teaching. că el spune că trebuie să se întoarcă în învățătura lui laodiceană, Because that's the only place you can go pentru că, bineînțeles, este singurul loc unde te poți întoarce when you reject the midnight cry message. când respingi strigătul de la miezul nopții. We haven't even discussed Noi nici măcar nu am discutat some of the foolishness that some of these followers are actually talking about in the future. Noi nici măcar nu am discutat despre unele dintre nebuniile despre care vorbesc acești oameni în viitor. Some of the crazy ideas that they've got, Nici n-am vorbit despre aceste idei nebunești. breaking all the rules of prophetic interpretation. Nu am afirmat public despre acești oameni care împiedică
care distrug regulile de interpretare. So I want to pull out of this short detour. Aș vrea să mă îndepărtez puțin de la ceea ce am vorbit până acum. But before I do, I want to say this thing. Dar înainte să mă reorientez la alt subiect, aș vrea să vă spun acest lucru. If you're watching those presentations that are coming from Future for America, Dacă vizionați acele prezentări din Future for America, and presentation after presentation is just a personal attack upon people in this movement, veți vedea că prezentare peste prezentare reprezintă un atac personal cu privire la persoanele din această mișcare. ask yourself how that is a thus saith the Lord. Întrebați-vă pe voi cum aceste atacuri pot să reprezinte un așa zice Domnul. Ask yourself how that is explaining the prophetic lines. Întrebați cum aceste lucruri pot să explice liniile profetice. One of the first arguments that they made Unul dintre primele dintre argumentele pe care le-a spus was that Moses was distracted a fost că Moise a fost distras. and Balaam introduced false ideas into the movement. Și Balaam a introdus idei false în mișcare. I've explained the story of Baal Peor. Am explicat istoria din Baal Peor. We took nearly 2 presentations to do that. Ne-au luat aproximativ 2 prezentări să facem această istorie. And I showed you systematically why the perspective that Future for America has on that passage is erroneous. Și v-am arătat foarte clar cum perspectiva pe care o avea Ellen White despre acel pasaj era eronată. It's breaking all the rules that we know. Distruge pe care Future for America o avea eronată. Deci v-am arătat cum perspectiva din Future for America era cu totul eronată despre acel pasaj, distruge toate regulile. And yet people who follow Future for America actually think that was a great point, a good study. Și există oameni care urmăresc Future for America și de fapt ei proclamă, vai, da, ce prezentare bună, ce idee bună ai spus. We haven't had a chance yet to look at the story of David. N-am avut șansa să ne uităm și la istoria lui David. If we don't do it at this camp meeting, I'll discuss it in another camp meeting in the future. Dacă nu reușesc să discut despre asta în întâlnirea asta de tabără, o voi face într-o altă întâlnire în viitor. And for those who are listening, Pentru aceia care ascultați, who are concerned about the big argument that Future for America has, care sunteți îngrijorați cu privire la marele argument pe care îl are marele argument pe care îl are Future for America, which is about the threefold union care se referă la unirea celor 3 părți and our rejection of that message, that concept, și respingerea noastră a acelui concept, we haven't even begun to explain our position on that yet. noi încă nici n-am început să ne explicăm poziția noastră cu privire la acea unire a 3 părți. But when we start explaining it line upon line, Dar când vom începe să explicăm o linie peste linie, you'll begin to see clearly vei începe să vezi clar why Future for America is now in darkness and in error. de ce Future for America este acum în întuneric și în eroare. They have rejected the midnight cry message. Ei au respins mesajul strigătului la miezul nopții. They do not believe in 2 streams of information. Ei nu mai cred în informația ce provine din 2 surse. They don't believe that in the great controversy in heaven, Ei nu mai cred că în marea controversă din cer, it began with 2 streams of information. totul a început cu o informație din 2 surse. The stream that came from Satan and the stream that came from Christ. Informație care vine de la sursa lui Satana și una de la Hristos. If you're an angel, Dacă erai un înger, your life depended upon which stream you followed. să știți că viața voastră depindea de ce sursă de informație ascultai. Now, if you do not believe in 2 streams of information in the midnight cry message, Dacă tu nu crezi în cele 2 surse de informație și în strigătul la miezul nopții, I want to remind us, aș vrea să vă reamintesc, because it's already been mentioned, pentru că deja a fost amintit, priests, Levites, and Nethinims. preoți, leviți și netinim. We're in the history Noi suntem într-o istorie, from 2014 to 2019. suntem în istoria din 2014 până în 2019. This is momentan. the history of the midnight cry, Această istorie este istoria strigătului de la miezul nopții. from the Sunday law to the close of De probation. la închiderea timpului de probă până la de la legea duminicală până la închiderea timpului de probă. Question was asked, Brother Arian, Întrebarea a fost pusă lui fratelui Arian. why the line of the priests and the Levites looks different. De ce linia preoților și leviților arată diferit? And he explained that. Iar el a explicat asta. But the point I want us to see Dar ideea pe care vreau să o vedeți is that this is the same history, este că aceasta este aceeași istorie, our latter rain, ploaia noastră târzie,
is the former rain for the Levites, is the plowing for the Nethinims. Este ploaia timpurie pentru reviți și este aratul pentru netinimi. Yeah. Everyone knows Fiecare știe that the priests are in hiding. că preoții sunt în perioada de ascundere. We lie about why we're in hiding. Noi am mințit cu privire la acest motiv pentru care suntem în ascundere. Because we want to make ourselves look good. Pentru că am vrut să ne facem pe noi să arătăm bine. We say we're in hiding so that God can protect us. Noi ziceam, suntem în perioada de ascundere pentru ca Dumnezeu să ne apere. That's not true. Nu este adevărat. We're in hiding Noi suntem în perioada de ascundere so God can protect the Levites and the Nethinims, pentru ca Dumnezeu să-i protejeze pe preoți și pe leviți și pe netinimi. especially the Nethinims. În special pe netinimi. Luke chapter 10. Luca, capitolul 10. They're the ones who should be teaching us, not we teaching them. Ei sunt cei care ar trebui să ne învețe pe noi, nu noi să învățăm pe ei, pe netinimi. Future for America and ourselves would agree on one point. Future for America și cu noi suntem de acord măcar la un singur lucru. At least we used to. Măcar, da, cel puțin am fost. The most important waymark in the reform line Cel mai important punct în linia asta de reformă is this one here, este acesta de aici, the increase of knowledge. creșterea cunoștinței. Because this is where you identify the person of the hour, the chosen messenger, the prophet. Pentru că aici este locul în care tu poți să identifici alesul, profetul sau omul lui Dumnezeu. For each dispensation. Pentru fiecare dispensațiune. So from 9/11 to 2014, De la 11 septembrie la 2014, this is the important waymark. acesta este marcajul important. And from 2014 to 19, this is the important waymark. Și de la 2014 până la 2019, acesta este marcajul important. We understand that this is the time period of the plowing. Noi înțelegem că aceasta este perioada de timp a aratului. And we used to teach, Și noi obișnuiam să predăm, some of us still teach, unii dintre noi încă predau acest lucru, that the everlasting gospel că Evanghelia veșnică is a prophetic testing message este un mesaj profetic de testare that first produces and then demonstrates two groups of people, care prima dată produce, după care demonstrează două clase de oameni. which means you must have two messages. Asta înseamnă că trebuie să ai două mesaje. Two messages, two groups. Două mesaje, două grupuri. It's always been the same throughout history. Totdeauna a fost la fel de-a lungul istoriei. Now, we are not allowed to communicate with the Nethinims. Noi nu ni se dă voie acum să comunicăm cu netinimii. God said so. Dumnezeu a spus asta. I didn't. Eu nu am spus. And the reason he doesn't want us to do Și that motivul pentru care El nu vrea să ne lase să comunicăm cu ei is because someone needs to be protected. este pentru că cineva trebuie să fie protejat. And we don't need to be protected from the world. Și noi nu trebuie să fim protejați de lume. The world needs to be protected from us. Lumea trebuie să fie protejată de noi. So if this is the most important waymark, Dacă acesta este cel mai important marcaj, it has to happen in every single history. trebuie să se întâmple în fiecare istorie. So here we are with the Nethinims, Deci aici ne aflăm noi cu netinimii and there's this waymark here. și acum vedem acest marcaj aici. There's a message and a person connected with all of these histories. Întotdeauna este un mesaj și o persoană care sunt corelate cu aceste istorii. So for the Nethinims, Pentru netinimi, as they go through their plowing, pe măsură ce merg prin naratul lor, like we did, exact cum am făcut și noi, the Lord must be raising someone up, Dumnezeu trebuie să ridice pe cineva în această perioadă de timp. or a number of people, Sau măcar un număr de oameni to give these Nethinims a message, care să dea acestor netinimi un mesaj, to plow them. să îi are. And those people that are being raised up are not us. Și acești oameni care sunt ridicați pentru netinimi nu suntem noi. So who are those people? Atunci cine sunt acei oameni Where are oare? they coming from? De unde vin ei? Would they have a message that's truthful or erroneous? Oare au ei un mesaj care este adevărat sau eronat? It has to be the same as this one. Trebuie să fie același ca acesta.
We had a truthful message. Noi am avut un mesaj adevărat. There was an alternative message Dar a fost și un mesaj alternativ that the church was giving. pe care biserica îl dădea. You have to choose which one you want to follow. Trebuia să alegi pe care dintre aceste mesaje vrei să-l urmezi. There are not 3 messages, there are only 2. Nu sunt 3 mesaje, sunt doar 2 mesaje. For those of us who are in the valley of decision, Pentru aceia dintre noi care sunt în Valea Deciziei, remind yourselves aduceți-vă aminte that there are 2 messages. că sunt 2 mesaje. You either reject the first angel or the third angel, or you accept it. Fie respingi al doilea mesaj sau a treia solie îngerească, ori le accepti. 2 positions. 2 poziții. It's wrong to imagine that there are 3. Este greșit să-ți imaginezi că sunt 3 mesaje. The subject of the threefold union of Revelation 16 is a separate and distinct subject. Subiectul celor 3 părți unite din Apocalipsa este un alt subiect de discuție. For those of you Pentru aceia dintre voi who claim to be the defenders of the Time of the End magazine, care pretindeți că sunteți apărătorii revistei Timpului Sfârșitului, whilst at the same time you attack this movement for destroying that booklet, și aceia care în același timp apărați revista, dar și atacați persoanele din mișcare, că ei atacă revista, I want to remind you aș vrea să vă reamintesc that there are 2 rivers, că sunt 2 râuri, the Hiddekel and the Ulai. Ulai și Edichel. One is a river that leads to life and one is a river that leads to death. Unul este un râu care merge la viață, care te conduce la viață, și unul la moarte. The threefold union, the dragon, the beast and the false prophet, Unirea celor 3 părți, fiara, balaurul și falsul profet, with all their philosophies and messages, cu toate filozofiile și mesajele lor, where would they all go? unde ar merge ei? Unde In credeți? La care râu credeți că merge? In which river? Yeah. The river of life or the river of death? Râul vieții sau râul morții? Did all go into the river of death? Toți merg la râul morții. We seem to misunderstand Părem că nu înțelegem when we talk about 3 messages that they have, când vorbim despre cele 3 mesaje pe care le aveau aceste părți and we try to confuse that și încercăm să with 2 streams of information. și încercăm să producem o confuzie a acestor părți cu cele 2 surse de informație. You either have error Ori ai eroare, or you have the truth. ori ai adevărul. They don't mix and match. Cele 2 informații, cele 2 lucruri nu se combină. This is not an exhaustive study on this subject. Nu era o intenție să am un studiu obositor despre acest subiect. But I want us to be sure Dar aș vrea să fim siguri that when it comes to 2014 to 2019, că atunci când vine vorba de 2014-2019, if you still believe dacă tu încă crezi in this model în acest model of the priests, Levites and a Nethinims, preoților, leviților și întinimilor and you believe și crezi in the everlasting gospel, în Evanghelia veșnică, the world lumea started to receive the everlasting gospel 5 years ago. a început să primească Evanghelia veșnică acum 5 ani. And how many of you knew that? Și câți dintre voi știați asta? We think Noi credem, it's not even based upon a thus saith the Lord, it's based upon our own imagination, nici măcar nu e vorba despre un așa zice Domnul, este bază a unei imaginații ale noastre. that they're going to start receiving the gospel here in the future. Ceea ce spuneam noi era că ei vor primi Evanghelia în viitor. In the Sunday law history. În istoria legii duminicale, așa spuneam. But here we see Dar acum vedem it's years before that. că ei primesc Evanghelia veșnică cu ani înainte de asta. So they have been receiving the truth for the last 5 years. Deci ei deja primesc adevărul în urmă cu 5 ani. The question is, Întrebarea este, who was giving them that truth? cine oare le dă acest adevăr? Because it wasn't us. Pentru că sigur nu am fost noi. Where do they get the truth from? Oare de unde primesc netinimii acest adevăr? Because they're not having dreams and visions. Pentru că ei nu au visuri și viziuni. This is not a story of spiritualism. Nu este o poveste a spiritismului. This is a story that's real life. Este o istorie a vieții reale. And every single person in this movement, Și fiecare persoană din această mișcare, whoever you are, indiferent cine ești tu, whether you support
Future for America, fie că suporți Future for America, susții Future for America, that breakaway movement, acea mișcare care s-a separat, or you follow this movement, sau urmărești această mișcare, you all know one thing. vei ști un lucru. Where the Nethinims got the truth from. De unde primesc netinimii adevărul? They got it from the world. Ei îl primesc de la lume. So there must be some truth somewhere. Deci ar trebui să fie un adevăr cumva ascuns pe acolo. Now, if you want to claim Yeah. that the world is controlled by the threefold union, Babylon, Dacă tu proclami că lumea este controlată de cele trei puteri ale Babilonului, then how can Babylon give you the truth? atunci cum poate Babilon să-ți dea adevărul, să-ți transmită adevărul? It's an incompatible model. Este un model incompatibil. And the reason why it's incompatible Și motivul pentru care este incompatibil is because people in this movement are not paying attention este pentru că oamenii din această mișcare nu sunt atenți on the refinements of the methodology that we have had over the last 18 months. cu privire la refinisarea metodologiei ce a apărut în urmă cu 18 luni. The subject of the church and the world, Subiectul bisericii și statului și bisericii și lumii, Jerusalem and Babylon, Ierusalim și Babilon, is one subject, one layer. este un singur subiect, un singur strat. So let's put that to one side. Haideți să punem asta deoparte. We compare and contrast church-state, Am comparat și contrastat biserică și stat, the truth and error, adevărul și eroarea, Jerusalem, Babylon. Ierusalim, Babilon. But these people are in Babylon. Dar acești oameni sunt în Babilon. They don't come out of Babylon until here. Ei nu ies din Babilon până aici. So where are they getting the truth Deci de from? unde primesc ei adevărul? Somewhere Undeva, in Babylon, cândva, cumva în Babilon, there has to be truth. trebuie să fie adevăr. And people in our movement Și oamenii în mișcarea noastră, who are fixed on an old understanding of how the Time of the End magazine understood things, care sunt încă fixați cu mintea modul în care revista Timpul Sfârșitului obișnuia să învețe, they can't understand ei nu pot înțelege that in Babylon că în Babilon there is truth. este adevăr. It has to be there Trebuie să fie acest adevăr in order to help these people. astfel încât să ajute acești oameni. Otherwise, they cannot be plowed. Altfel ei nu pot fi arați. There has to be a truthful message Trebuie să fie un mesaj adevărat and an erroneous message. și un mesaj eronat. And all you need to do Tot ceea ce trebuie să faci is locate where the truth is and where the error is. este să localizăm unde este adevărul și unde este eroarea. You don't even need me to tell you where it is. Nici măcar nu ai nevoie de mine să-ți spun unde este adevărul. The first step, Primul pas if you really believe in the lines, este că dacă tu cu adevărat crezi în linii, is to see the logic. primul pas este să vezi logica. There must be truth in the world. Trebuie să fie adevăr în lume. And whether you want to call it from the beast, the false prophet, or the dragon, Și fie că tu vrei să numești acest adevăr că vine de la fiară, dragon sau falsul profet, wherever you want to say that truth is residing, it's there somewhere. oriunde vrei să spui tu că acest adevăr se află, e undeva acolo, există. And it must have a loud enough voice Și trebuie să aibă o voce de ajuns de puternică for the Nethinims to hear. pentru netinim să o audă. Because if they can't hear it, they Pentru- cannot be plowed. Pentru că ei dacă nu aud această voce, ei nu pot fi arați. Why that is difficult for people to understand, I don't know. De ce oare acest lucru este atât de dificil pentru oameni să înțeleagă? Habar nu am. Because every time I've heard this or I speak about it, everybody seems to get it. They seem to understand. Pentru că de fiecare dată când am vorbit despre asta, oamenii păreau că înțeleg. They say, but Dar ei spun, dar there's this threefold union este această putere împărțită în trei părți, who are all evil and satanic. care e formată din părți satanice, rele. If it was also satanic, Dacă ar fi ar fi atât de satanice aceste puteri, where's the truth coming from? oare de unde vine adevărul? The reality is this. Realitatea este următoarea. We need to understand these issues in different layers. Trebuie să înțelegem aceste probleme în straturi diferite. We're going to compare and contrast. Vom compara și contrasta. In the world, În lume, in Babylon, în Babilon, there's a stream of truth and there's a stream of error. este o sursă de eroare și o sursă de adevăr.
It has to be so. Trebuie să fie așa. Otherwise, these people cannot get ready. Altfel, acești oameni nu pot fi pregătiți, nu pot fi gata. This is not an attack upon the Time of the End magazine. Nu este un atac la revista Timpului Sfârșitului. This is so clear. Este clar Even the author of the Time of the End magazine should be able to see this. că chiar și autorul revistei Timpul Sfârșitului trebuie să fie capabil să vadă asta. Everyone who is following Future for America, Oricine urmărește Future for America, ask yourself a few questions. puneți următoarele întrebări. First of all, Prima, do you believe in the priests, Levites and Nethinim? crezi în structura preoți, leviți, netinim? Do you still believe that the priests and the 144,000, the same group, Încă crezi tu că preoții și cei 144.000 sunt același grup? do you believe that the priests came into existence in 1989, Crezi că preoții au intrat în existență în 1989? the Levites at 9/11 and the Nethinims in 2014? Leviții la 11 septembrie și netinimii în 2014? Do you agree with this model, Sunteți de acord cu acest model? which has been proven under investigation to be correct? Care au fost demonstrate și sub puterea investigației au fost demonstrate că sunt corecte. We have 1, 2, 3, 4 lines. Avem 4 linii. We now have a fifth line Avem și a 5-a acum, based upon Acts 27, bazându-ne pe Fapte 27, which has helped to explain and reinforce these truths. care ne ajută să explicăm și să împuternicim aceste adevăruri. If you still believe all of those things, Dacă tu încă crezi aceste adevăruri, lucruri, then ask yourself a simple question. puneți o simplă întrebare. Who is plowing the world? Cine ară lumea? It must be truth, Trebuie să fie adevărul care face as asta. truth plowed the Levites and truth plowed the priests. Exact cum adevărul arată preoții, exact cum adevărul arată leviții. So who is doing the plowing? Deci cine face aratul la netinim? Point 1. Punctul 1. We know it's not the priests Știm că nu sunt preoții, because we don't talk to the world, pentru că noi nu vorbim cu lumea, because we're in hiding. pentru că noi suntem în perioada de ascundere. That truth has been understood for many years now. Acest adevăr a fost înțeles de ani de zile. The Levites don't Leviții nu fac asta, because they're not even in this movement. pentru că ei nici măcar nu sunt în această mișcare. They're in the church doing their own thing. Ei sunt în biserică făcând lucrul lor. The Levites don't even have a message. Leviții nici măcar nu au un mesaj. They're Ei nothing n-au nimic until they join us. până când o să ajungă la noi. If it's not us, Nu suntem nici noi, the nici Levites, noi leviții, which is Adventism, care, bineînțeles, leviții sunt adventismul. if it's not Adventism, Dacă nu e nici adventismul, who is it? atunci cine e? It has to be the world. Trebuie să fie lumea. Because you've only got Jerusalem and Babylon to Pentru că choose from. deja ai de ales între Ierusalim și Babilon. So this information, this truth is coming from somewhere in Babylon. Deci această informație a adevărului vine cumva din Babilon, dacă nu vine din Ierusalim. Can truth be polluted? Poate adevărul să fie poluat? If it cannot be polluted, Dacă nu poate fi poluat, because that's the argument people are making in this history, the truth was pure, unadulterated. dacă el nu poate fi poluat, pentru că ăsta e argumentul pe care îl fac oamenii, că adevărul a fost 100% corect, This is the very argument that Future for America is using, that the truth in the plowing of the priest was unadulterated truth. pentru că asta e și argumentul pe care îl spun cei de la Future for America, faptul că adevărul a fost de fix de la început, neatins și adevărat, corect. Line upon line. Linie peste linie. Therefore, the plowing of the Levites must be unadulterated truth, and the plowing of the Nethinims must be unadulterated truth. De aceea, linie peste linie, ajungem la concluzia că și adevărul pentru leviți și pentru netinim este pur, curat și 100% adevărat. That is simple to see. Este simplu de văzut. You've got a message coming out of Babylon. Ai un mesaj care vine din Babilon. That message is a true message. Acest mesaj este un mesaj adevărat. That truthful message is unadulterated. Acel mesaj adevărat este pur, That means nealterat. Curat. that means it has no error. Nu are nicio eroare. It's an error-free message Este un mesaj fără eroare. that Curat. comes from Babylon Care vine din Babilon. for these people. Pentru acești oameni. Now, we need to be careful Trebuie să fim atenți.
Because there is no suggestion on my part, pentru că nu este nicio sugestie din partea mea on the parts of other people, sau din partea altor oameni that there's a development of truth. că este o dezvoltare a adevărului. There has to be. Trebuie să fie așa. Because there's going to come a message here, Pentru că va veni un mesaj aici, not from the world, nu de la lume, but from the church, dar de la biserică, that says you need to separate from the world. care să zică tu trebuie să te separi de lume. It's always two messages. Întotdeauna au fost două mesaje. There will be a development of truth from the plowing to the harvest. Va fi o dezvoltare a adevărului de la arat la secerat. It's clear there has to be. Este clar că așa trebuie să fie. The truth here, Adevărul aici, wherever it's coming from, de oriunde vine el, may not be teaching the truth down here. It may be something else. poate nu este adevărul care a fost prezentat aici, poate este un alt fel de adevăr. This argument is easy to see Acest argument este foarte ușor de văzut. from reason and common sense. Din rațiune și din sensul comun. You come to our history, Ajungem la istoria noastră. in the plowing, În perioada de arat, is that all the information that we ever knew? în perioada de arat primind toată informația pe care puteam să o primim? Of course it's not. Bineînțeles că nu. We don't even know 9/11 here. Deci măcar nu știam de 11 septembrie atunci. So how can it be the complete truth? Deci cum poate să fie un adevăr complet acolo? Has to be refinement. Trebuie să avem o refinisare. Here, Aici, we never knew about Russia niciodată n-am știut despre Rusia. resurrecting and being the king of the south. Ca fiind înviat și să fie împăratul Sudului. So there has to be a development of truth. Deci ulterior trebuie să fie o dezvoltare a adevărului. And there will be for the Nephilim. Și așa va fi pentru Netinim. So what we are saying, Ceea ce spunem noi, and I thought everyone agreed on this, și am crezut că toată lumea e de acord cu asta, you have to trebuie if you să fiți believe de in this acord. model. Dacă credeți în acest model. There's a truth coming from the world Este un adevăr care vine din lume, which is preparing the Nephilim. care pregătește Netinimii. And the truth is coming depending upon which country you're referring to, Și când vine adevărul, acum depinde de la țara din care te afli, from some portion of society, from the world. Din partea unor porțiuni în societate din lume, Our message is focused on the United States. mesajul nostru e focusat pe Statele Unite. And therefore, De aceea, we have identified noi am identificat that the true stream of information că cele două surse de informație that's helping the Nephilim to become ready care ajută pe Netinim să devină pregătiți in this dispensation, în această dispensațiune, I don't speak about the future, nu vorbesc de viitor, is the news outlet CNN. este canalul de știri CNN, In opposition to the news outlet Fox News. în opoziție cu canalul de știri Fox News. Now, they're not the only two news outlets, Nu sunt singurele canale de știri, but they become the symbols of other things beneath them. dar ele reprezintă simbolurile a altor, probabil, canale sau lucruri sub conducerea lor. Associated news outlets, Alte canale de știri asociate cu ele, associated organizations. organizații asociate. You have two streams of information. Ai două surse de informație. Both of them are in the world. Ambele sunt în lume. How can you have a position Cum poți să ai o poziție where people say când oamenii spun there's truth and error and there's truth and error? este adevăr și eroare, adevăr și eroare? It's all error. Totul este eroare. In fact, they don't even say that. De fapt, ei nici nu spun asta. They say that these are the three powers, Ei spun că acestea sunt acele trei puteri. or the three outlets for the three powers, Sau the three news outlets. sau sunt cele trei canale de știri a celor trei puteri. The dragon, Un canal este balaurul, the false prophet, unul falsul profet and a third one Și for al- the beast. și al treilea fiara. And if this is the dragon's news outlet, Și dacă acestea sunt canale de știri ale balaurului, it's not trustworthy. atunci înseamnă că nu au dreptul să te încrezi în ele. Why should we not trust it? Oare de ce să nu ne încredem noi în ele? Because if it's from the dragon, it's from Satan. Pentru că dacă e de la balaur, înseamnă că e de la Satana. If that's the case, Dacă ăsta ar fi cazul, then ask yourselves, atunci puneți întrebarea, how can the Nephilim be plowed? cum poate un Netinim să fie arat? How can they be plowed Cum poate el să fie arat?
with dragon theology. cu o teologie satanică. If the dragon, the beast, and the false prophets are all holding hands together, Dacă balaurul, fiara și profetul fals își întind mâna și se împacă unul cu altul. Adică sunt uniți. Yeah. that is the classic definition of a conspiracy theory. Unirea lor reprezintă o definiție clară a teoriei conspiraționiste. So if you think Dacă tu crezi that CNN că CNN is the news outlet for the dragon power, este canalul de știri folosit de puterea al balaurului, And al it's full of- satanei, truth and error, și este plină de eroare, and all these people are drinking error și toți acești oameni beau din acest canal de știri, din eroare, by listening to CNN, prin ascultarea de CNN, how have they been plowed? oare cum pot ei să fie arați? How have they been prepared Cum sunt ei pregătiți to separate from the world? să se separe de lume? If the world wants to creep a hold of them, Dacă lumea vrea să-i țină, why would the world teach them how to escape? de ce oare lumea i-ar învăța cum să scape, cum să se elibereze? This is a conspiracy theory to go down that route. Aceasta este o teorie conspiraționistă în a merge pe această cale. As we're told over and over again, Exact cum ni s-a spus de atâtea ori, we need to think for ourselves, trebuie să ne gândim de unii singuri. and we need to reason from cause to effect. Trebuie să raționăm de la cauză la efect. In our next presentation, În următoarea noastră prezentare, I just want to finish this thought off here. aș vrea să termin această idee aici. So I just want to remind us before we close. Aș vrea să vă reamintim înainte să închidem. We have an understanding Avem o înțelegere of Daniel 11 verse 40 a Daniel 11, versetul 40, that looks like this. care arată cam așa. Verse 40 goes all the way to the Sunday law. Versetul 40 ajunge până la legea dominicală. In the past, În trecut it was like this, a fost cam așa. a broken model, Un model împărțit. that we're between verses. Și că noi ne aflăm între versete. And if I say it this way, Și dacă aș spune așa, Jesus is the Word. Iisus este cuvântul. And Jesus says, I am the way, the truth, and the life. Iar Iisus spune, eu sunt calea, adevărul și viața. A way O cale is a path. este un drum. So the Word of God is a path. Deci cuvântul lui Dumnezeu este un drum, o cale. The Bible says, it's like a lamp unto my feet as I walk along the path. Biblia spune că este ca o candelă pentru picioarele mele pe măsură ce merg pe cale. So if this is the path, Deci dacă aceasta este calea and this is the path, și aceasta este o cale, what's in between two paths? oare ce se află între cele două căi? Or when you're walking on the road, what's on either side? Când mergem pe o stradă, ce se află pe lângă cale? It's a ditch. Este un șanț. And this ditch Și acest șanț is just another symbol of being in the world, este un alt simbol a existenței în lume. lost. A fi pierdut înseamnă un șanț. Therefore, you cannot be between verses. De aceea nu ai cum să existi între versete. Verse 40 Versetul 40 goes all the way to the end. se întinde până la sfârșit. That's the first thing that we need to be sure about, Asta este primul lucru la care trebuie să fim conștienți. which we've had to correct since the plowing of the priests. Acest lucru trebuia să-l corectăm tocmai de la aratul preoților. The second point is, Al doilea lucru este if you check inspiration, că dacă verifici inspirația, the Bible says that at the time of the end, Biblia spune că la timpul sfârșitului, when Ellen White comments on this, când ele noi comentează despre asta, she says ea spune, the time of the end is 1798. timpul sfârșitului este 1798. Period. Punct. And she says Și ea spune we're living in the time of the end. că noi trăim în timpul în perioada timpului sfârșitului. But we take this passage, Dar noi am luat acest pasaj, verse 40, versetul 40, cut it into two, l-am împărțit în două, part A and part B, partea A și partea B. create a chiasm Am creat o chiasmă based upon the repeat and enlarge pe baza repetării și detalierii and understanding progression, și am înțeles progresia, that the king in the north dies and resurrects, că împăratul de nord moare și se învie. and the king of the south Și împăratul de sud will also die and resurrect. de asemenea va muri și va reînvia. And when we take this passage in this way, Și va învia. Și când vom lua acest pasaj în modul acesta, we create a part A and a part B. noi recreăm o parte A și o parte B. And therefore we have two time of the ends. De aceea noi avem două timpul sfârșitului.
And this is not a thus saith the Lord. Și acest lucru clar nu este un așa zice Domnul. But we have been indoctrinated into this way of thinking. Dar noi am fost îndoctrinați în acest mod de a gândi. That we think number 2 is the only way to do this. Asta încât să credem că numărul 2 este singurul mod prin care putem să facem acest lucru. Repeat and enlarge. Repetare și detaliere. But it's not. Dar nu. When we first began our studies, Prima dată când am început studiile noastre, what did I say? ce am spus? We need to consider progression and repeat and enlarge. Trebuie să considerăm progresia și repetarea și detalierea. Remember? Vă aduceți aminte? The church only understands progression. Biserica înțelege doar progresia. Extreme. E o extremă. Our movement only understands repeat and enlarge. Mișcarea noastră obișnuia să creadă doar în repetare și detaliere. Line upon line. Linie peste linie. Extreme. O altă extremă. God wants us to be balanced. Dumnezeu vrea ca noi să fim echilibrați. We need to bring both concepts together. Noi trebuie să aducem ambele concepte împreună. And we're now doing that. Și acum ne facem asta. We're now taking this model Acum noi luăm acest model and combining it with this și model. îl combinăm cu acest model. And in doing so, Și în a face acest lucru, people oamenii who are following Future for America care urmăresc Future for America are saying the same thing spun același lucru that they've said in the past, pe care l-au spus și în trecut, that we're destroying the foundations. că noi distrugem temelia. Because the Time of the End magazine Pentru că revista Timpul Sfârșitului discusses which option? discută despre care variantă? 1 or 2? 1 sau 2? 1. Point 2. Punctul 2. Repeat and enlarge. Repetare și detaliere. The Time of the End magazine, Revista Timpului Sfârșitului, the whole point of that tot scopul acestei cărți is that Daniel 11 verse 40 part B este Daniel 11, 40, partea a doua. brings you to the time of the end in 1989. Acesta te duce la timpul sfârșitului 1989. The fall of the Berlin Wall. Căderea zidului Berlinului. That's the punchline of the magazine. Asta este ideea principală din această revistă. That you have a repeat and enlarge. Că Second option. ai repetare și detaliere, varianta a doua. And it does not acknowledge this. Și în acea carte nu se prezintă deloc prima variantă, progresia. It does not acknowledge the line of progression. Nu avem acolo scris, nu se referă la linia progresiei, Which only gives you one time of the end. care îți dă un singur timp al sfârșitului. And this is now a subject of the midnight cry. Și acum acesta este simbolul, subiectul strigătului de la miezul nopții. And because it's part of the midnight cry message, Și pentru că este parte din strigătul de la miezul nopții, now people are attacking this. acum, bineînțeles, oamenii atacă acest lucru. And they're going to attack this whole theology here. Și vor ataca toată această teologie aici And they're going to reject an application of 1840 și vor respinge aplicația 1840 in the future. în viitor. If Dacă you cannot combine both models. nu poți să combine ambele modele. This is what we're teaching in our movement today. Asta învățăm noi acum în această mișcare. I believe Cred that we are understanding a thus saith the Lord in its proper way. Cred că noi avem o înțelegere a așa zice Domnul corectă. We take a Bible verse or a spirit prophecy quote. Noi luăm un verset biblic sau un citat din Spiritul Profetic, We understand its original context, înțelegem contextul original, and then we make an application. după care facem o aplicație. And that's how we should be using a thus saith the Lord. Așa trebuie să folosim noi un așa zice Domnul. We go from literal to symbolic, Trecem de la literal la simbolic, not literal to literal. nu literal. And that's why people are struggling with the Sunday law issue today. De aceea oamenii se zbat cu problema legii duminicale astăzi. Because they don't understand about dispensations, Pentru că ei nu înțeleg despre dispensațiuni, and they don't understand where to cut lines, ei nu înțeleg unde să taie liniile and they don't understand that you cannot go from literal to literal. și ei nu înțeleg că nu poți să mergi de la literal la literal. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, we thank you. Tată Ceresc, îți mulțumim. We ask that you would be with us and bless us, Îți cerem ca Tu să fii cu noi, să ne binecuvintezi, that we might glorify and honor you. să ne glorifici și să te onorăm pe Tine. Help the study of your word Ajută-ne să studiem cuvântul Tău. be the means of us gaining eternal life. Acesta să fie scopul nostru ca să primim viața veșnică. I ask and pray these things in the Ne name of rugăm în Jesus. Iisus. Amen. Amin.